Care e legătura între vin și autorulote? Dar chiar să nu stăm cu paharele goale în cadru, că nu-i frumos. Caravaningul mi se pare soluția ideală care schimbă peste noapte destinul întregii părți centrale și de est a României. Cred că mai mult curaj în comunicare n-ar strica, practic comunicare ușor ermetică. Eu, fiind interesat de subiect, am reușit să mă întâlnesc cumva și cu ce faceți voi. Media mare nu face nimic în sensul ăsta, adică totul efortul e pe umerii voștri. Mizez, aproape aș putea pune un pariu pe un boom, pe o explozie, pe un succes nebun al acestui tip de turism în România. Hei, salutare! Bun găsit la un nou podcast pe canalul de YouTube RV Travel. Astăzi schimbăm un pic macazul și vrem să mergem într-o zonă de vinuri. Ați auzit probabil de autostrada Podgorilor. Și în podcastul de astăzi l-am invitat pe nimeni altul decât inițiatorul acestui proiect. Este vorba de Cătălin Păduraru, e doctor, așa am înțeles, nu știu, să vedem ce spune. Salut, Cătălin! Bună, mulțumesc de invitație, da, doctor în vinuri, ca să nu creăm confuzii, și îți mulțumesc pentru intro-ul ăsta foarte onorant, așa. Da, sper să facem împreună treabă foarte bună și tipul ăsta de turism pe care voi îl promovați să fie o extensie de libertate și pe A7, autostrada Podgorilor, dat fiind că toată zona asta minunată de crame și de podgorii, de plantații viticole, nu au nicio șansă în viitorul apropiat să aibă neapărat hoteluri, vile. E foarte complicat din toate punctele de vedere, și economic, și din punct de vedere resursă umană, și acces în anumite privințe pentru lucrurile foarte mari. Dar caravaningul mi se pare soluția ideală care schimbă peste noapte destinul întregii părți centrale și de est a României. Sper eu să poată deveni o ancoră pentru turismul mare, adică să vină foarte mulți străini aici. Deci, astea sunt lucrurile care mă domină acum, ideile care mă domină, da. După cum vedeți, suntem în natură, a venit vara, suntem într-un camping. L-am invitat pe Cătălin să vină, să ni se alăture. A adus aici chiar să nu stăm cu paharele goale în cadru, că nu-i frumos. Și niște gheață. Da. Eu am văzut gheața în primul rând, mai ales pe căldura asta. Vreau să aflu un pic mai mult despre Cătălin. Cine este Cătălin Păduraru? Mă temeam de întrebarea asta. Cătălin Păduraru este un om care s-a reinventat cu ajutorul vinului. În 94, după ce am terminat facultatea de teatru și film, am deschis o firmă de distribuție de vinuri. Dar până acolo. Da, până acolo. Până acolo. Vezi că am sărit, am vrut să fug. Ai vrut să eviți o întrebare. Există un trecut, nu, de care în niciun caz nu mi-e rușine, doar că e atât de îndepărtat, e vorba de 40 de ani în urmă s-a făcut liceenii, da? Sunt 40 de ani. Ce să mai spui despre experiență? Totuși un film care pe noi ne-a marcat, sau mă rog, o mare parte din noi ne-a marcat acel film sau acea serie de film, că au fost mai multe episoade. Da, Declarație de dragoste a fost cu Adrian, cu fratele meu, și ăsta, mă rog, în care am fost și eu în distribuția, un contraamploa, adică împotriva felului meu de a fi. Era matematicianul clasei, eu fiind un umanist convins și un foarte depărtat de zona asta științelor fixe. A urmat IATC-ul de pe vremea aia, cum se chema, s-a transformat în timpul facultății mele, s-a transformat în un ATC, mă rog, ATF și după aia un ATC. Dar schimbarea asta de paradigmă socioeconomică a României m-a obligat să fac niște schimbări și să evit. A fost un deceniu foarte prost atunci pentru film. Practic de la 37 de producții anuale cât se făceau în România, primii ani au fost 2-3 producții pe an. Greu de crezut că puteai rezista în felul ăsta, și atunci am luat hotărârea de a face ceva cum era atunci, nu? Hai să facem o afacere. Din afacere s-a transformat în pasiune și din pasiune, uite, a ajuns o obsesie aproape. Da, când ai avut primul contact cu vinul? În copilărie sau ca profesionist? Ca profesionist. Iarăși e complicat. Tatăl meu era inginer în domeniu, unchiul meu la fel, în cele două sisteme de stat, IAS și IVV, și evident că știam foarte bine lucrurile astea. Dar
cu acte, 94, când am început să distribuim vinuri care ulterior aveau să cheme cu origine controlată, să spunem așa, și de acolo a început munca. Și la un moment dat, mi-aduc aminte, am atașat firmei de distribuție, care era Prier, CD, Invest Prier, luna mea de naștere, și CD de la Cătălin și Dana, nu de la Corpul Diplomatic. Am atașat Vin Expert și mi-aduc aminte că asta m-a speriat foarte tare când am văzut Vin Expert. M-a speriat atât de tare încât m-a trimis fix la școală. Am făcut toate cursurile posibile și după care mi-am dat seama, și de degustători autorizați, după care mi-am dat seama că nu e suficient. Am făcut un masterat la USAMV, un doctorat tot acolo și tot ce am putut, cursuri externe. Cam asta este, dar, repet, asta nu m-a făcut decât să fiu foarte atent la vin și la șansele pe care le oferă vinul oricui din România. Nu e vorba de vinificatori, de viticultori. Toată lumea care este în jurul unei podgorii și prin extensie toți românii pot trăi mai bine datorită vinului. Asta este convingerea mea. Revenind la acest proiect, Autostrada Podgorilor, știu că și mulțumesc pentru faptul că suntem parteneri în cele două proiecte ale noastre, respectiv Vinarium, concursul exact. Vinarium al tău, și RVFest, proiectul meu de festival cu rulotele. Îți mulțumesc încă o dată pentru acest parteneriat. Care e legătura între vin și autorulote? Mai pe scurt, există un concept care nu e ceva necunoscut, mai ales în Occident, enoturismul. Da? Noi spuneam pe vremuri turism vitivinicol, cam ciudat. Enoturism, hai să spunem așa sau wine tourism, cum îi spun anglosaxonii. Da? Peste tot în lume, viile, plantațiile, fiind în țări mai bogate decât România, se află într-o proximitate destul de confortabilă de orașe, de structuri de tip urban, în care sunt hoteluri, pensiuni. La noi lucrurile nu stau chiar așa. Adică dacă te duci într-o vie în Moldova, pui compasul, s-ar putea să nu găsești pe următoarea 100 de kilometri sau chiar mai bine nicio cazare decentă și nici în caz una mulțumitoare pentru un grup sau să faci de acolo și alte acțiuni. În timp ce viile oferă și peisaje nemaipomenite, dincolo de experiența în sine, nu e vorba doar de degustare de vinuri. Sunt o grămadă, viile au nevoie de obicei de apă și sunt iazuri unde se poate pescui, se pot face drumeții cu bicicletele, deci practic cam tot ce înseamnă turism de familie. Și atunci, ca să ajungi și să te bucuri de toată această minunăție, ai nevoie de o cazare care trebuie să-ți iei la purtător. Da? Asta este legătura cea mai directă, dar pe de altă parte este și o segmentare, dacă vrem, a profilului consumatorului de tipul ăsta de turism. Am spus întotdeauna, cel care închiriază sau posedă o rulotă are un contur foarte special. În primul rând își dorește altceva, iese din mainstream-ul ăsta, din turismul de masă și niciun caz nu o să ajungă la alea de, cum se cheamă, de te învârți acolo și all inclusiv, da. Așa, manej de tipul ăla. Își dorește să fie mai aproape de natură și prin asta este un turist foarte responsabil în relația cu natura. Nu o să vezi un posesor de camper că își bate joc de natură. Ori via ar avea nevoie, printre altele, să fie lăsată așa cum e și tot satul, în general, să nu sufere ecologic și mai e vorba și de o anumită ecologie culturală. Iarăși, cel care posedă sau închiriază un astfel de mijloc de transport și de campare nu e unul care dă manele la maxim, nu e unul care strivește, comportamentul normal. În marea majoritate, că mai sunt excepții. Pot fi, evident, dar și contează că majoritatea e într-un anumit fel, pentru că reglează la un moment dat lucrurile. Da. Asta e ceea ce cred eu și ceea ce văd ca o șansă, mai ales pentru zona de est. Această idee nu este una, să spun, pe care am inventat-o noi românii. Eu chiar am scris pe site-ul meu, pe rvtravel.eu, am scris despre France Passion, care face fix aceeași treabă. Adică este o aplicație în care turiștii cu camperele și în general cu camperele, cu rulota e un pic mai complicat, dar în general camperiștii caută soluții alternative la
campingul clasic și atunci există această aplicație în care cramele, fermele din Franța și nu numai, oferă o variantă de a te primi acolo o noapte, maxim 2. Adică exact, nu să stai să-ți faci... nu se înțelege că îți faci concediu acolo 2 săptămâni. Ei, noi nu suntem întâmplători împreună și vorbim cu cei care te urmăresc. Îmi doresc foarte tare ca experiența voastră acumulată, tot ceea ce știți, să poată fi pusă în practică. Este produsul vostru. Eu ador ideea de palimpsest, dar ador pe de altă parte instituția citării. Ce al vostru trebuie să rămână al vostru. Eu nu mă voi specializa în chestia asta. Îmi iau toate datele necesare să fiu de folos, dar nu sunt eu cel care fac ceea ce faceți voi și o reverență largă pe care o fac pentru ce ați reușit să inițiați în țara asta, care altfel e destul de conservatoare. Așa este. Așa. Iar românul în general și nu numai românul asociază foarte bine călătoria cu un pahar de vin seara la foc de tabără. Evident. Păi asta la degustările clasice din Podgori e o problemă. De fiecare dată aceeași problemă în 30 ceva de ani de muncă. Am auzit-o de atâtea ori încât mă doare și pe mine această replică. Cineva trebuie să se sacrifice, da? Să merge cu o mașină, acel cineva care o zi întreagă stă pe lângă niște oameni care treptat și schimbă puțin starea de spirit, așa, metrele mai pe roșu, evident că devine nerăbdătoare, puțin frustrată, puțin, hai, mai stăm și aici cât mai stăm și așa mai departe. În loc ca totul să desfășoare într-un ritm așezat, de la sine înțeles, este ultima parte a zilei când urmează oricum odihna. Mizez, aproape aș putea pune un pariu, rămâne material filmat, pe un boom, pe o explozie, pe un succes nebun al acestui tip de turism în România și nu e vorba doar de autostrada Podgori, o să fim serioși. Sunt niște peisaje atât de frumoase în țara asta, care nu au cum fi relevate marelui public, nici n-ai avea loc pentru așa ceva, încât cei care vor fi suficient de persuasivi, de isteți, de iscoditori vor găsi și vor avea satisfacții nemaipomenite. Asta una. 2, în plan general, și dacă ne ridicăm puțin să privim în ansamblu, țintele mari de turiști din Europa au cam fost rulate, adică și Spania, și Italia, și Franța, și Grecia, ele însele, aceste țări, dorindu-și limitarea turismului, din vari motive. Producătorii produc jucăriile astea în continuu, dealerii au curțile pline de mașini. Evident că lumea nu cumpără mașinile astea precum se cumpără un autoturism. Nu, pentru că nu e utilizarea de zi cu zi. Și atunci piața în Europa cred că este un pic supra-saturată. Eu chiar cred că dealerii de astfel de utilaje trebuie să facă un efort de înțelegere, să priceapă piața României și să nu o trateze ca o piață secundară. Dimpotrivă, o țară emergentă, o economie emergentă poate oferi niște surprize fantastice, un debușeu, un loc de creștere. E adevărat, pentru că și creștem de foarte de jos, și când pui procente, par fabuloase, dar eu cred că mai mult curaj în comunicare n-ar strica, practic comunicare ușor ermetică. Eu, fiind interesat de subiect, am reușit să mă întâlnesc cumva și cu ce faceți voi. Media mare nu face nimic în sensul ăsta, adică totul efortul e pe umerii voștri. Nu prea se poate chestia asta. Și acum, întorcându-mă la ideea dinainte, spun în continuare că, privind așa, a fost și Grecia și Croația. Eu cred că se apropie și rândul României de a fi descoperită, mai ales cu cât occidentalii încep să înțeleagă că nici nu mușcăm, că de fapt e destul de safe în România. Să știi că în România și Bulgaria încă sunt niște țări safe, și unde se poate încă campa, să spun, off-grid. Și exact, în destul de multe locuri. Siguranță. Siguranță. În momentul ăsta, eu cred că noi nu trebuie să facem decât să comunicăm chestia asta. Pe de o parte, deci cumva în amonte către publicul potențial doritor, iar pe de altă parte ar trebui cumva să facem un ghid minimal, ușor, suplu, ușor de înțeles și pentru cei din localitățile care ar putea fi
potențiale ținte turistice, să înțeleagă că nu le fură nimeni calul, că e frumos să fii primitor, că îți poți exploata poate mai bine 5 ouă și 2 litri de brânză. Da, poate la un preț chiar mai bun decât te gândeai tu să te duci până la piață, să te întorci. Nu. Deci tot felul de lucruri în astea care, dacă ar fi puțin ajutate de stat, nu în sensul subvenționării. 1. Să nu pună piedici. 2. Să reușească să fie alături de antreprenori, să-i ajute pentru tot ce e nevoie, infrastructura asta minimală, apă, curent, să poată să facă chestia asta. Și 2. Pe canalele publice, asta e și durerea mea că nu se face, promovarea pentru vin, pe canalele publice să poată lăsa loc exprimării voastre. Pentru că e o șansă pentru toată lumea. Dacă la satul românesc, unde se află cele mai multe destinații pentru tipul ăsta de turism, dacă în satul românesc începe să fie venituri care să țină populația pe loc, da, putem să ne gândim și noi la o creștere demografică, la o stopare a imigrației și așa mai departe. În momentul în care autostrada asta va fi 100% gata, practic va fi un vector de dezvoltare a comunității de pe acest traseu. Drept, pe de-o parte. Pe de altă parte trebuie să spun ceva, încerc să o formulez să nu fie foarte contundent, dar să fie de înțeles. Realitatea vitivinicolă românească e la vreo 20 de ani în față de restul realităților economice în general. Toate cramele sunt impecabile în momentul de față. Au fost aceste programe de finanțări europene care au făcut ca, așa cum avem viteza de internet cea mai mare, da, să avem și cramele cele mai dotate, dar astăzi dotate. Nu sunt dotări din anii 70, ca în Franța, de pildă, sau 60. Da. Sunt toate la zi. Toate viile au trecut prin procese ample de reconversie. Nu bani, foarte mulți bani europeni. Lucrurile astea se văd, toate sunt făcute cu laser, cu GPS, dau o stare foarte plăcută, de siguranță, de ordine. Noi nu prea avem în România ordine și tu, care ești om al imaginii, știi foarte bine, erau pe vremuri reflexurile alea, știi, și aveau și sistemul ăla de axe. Nici o fereastră, nici un bloc nu e drept pe România. Ei, uite, viile au reușit performanța asta, e adevărat, cu ajutorul tehnologiilor avansate, să fie un exemplu de ordine și de frumusețe vizuală. Deci cam așa stau lucrurile. De aici am putea să pornim. Da, spuneai de coloana asta de identitate, da, dar poate este o șansă și pentru prezervarea unor obiceiuri, chiar dacă în primă fază par puțin din punct de vedere antropologic, așa, par puțin că cam de expunere, cam de zoo cumva. Nu e adevărat. Încetul cu încetul se găsește ritmul. Degeaba ai ceva, degeaba emiți ceva, degeaba faci un act artistic dacă nu ai și receptor. Asta e întotdeauna. Asta se întâmplă și cu obiceiurile și cu dansurile. Oamenii vor regăsi repede, e la suprafață încă. Și bine că se întâmplă acum lucrurile astea. Deci noi putem avea șansa ca prin tipul ăsta de turism să devenim o vedetă internațională. Trebuie să ne dorim chestia asta. Cine crezi că ar trebui să se implice mai mult într-un asemenea proiect? Bine că am ochelarii că nu țâșnească lacrimile. Da, exact ca și la vin, consider că un singur minister nu este suficient. Eu spun că în ceea ce ne privește, pe lângă Ministerul Agriculturii, care se ocupă cu partea agricolă, după cum îi spune și numele, ar trebui Ministerul Culturii, obligatoriu, Ministerul Învățământului, Ministerul Afacerilor Externe, Ministerul Turismului, cum e el acum, că nu există minister, da, bucata aia, așa, Ministerul Economiei, Ministerul Cercetării și toate ministerele astea, 6-7, ar trebui să facă un acord interministerial, să susțină vinul și respectiv enoturismul. Dacă susținem enoturismul, susținem și pe cel de tipul ăsta. Încercăm să facem ghiduri de bune practici și așa mai departe. Îmi place vinul ăsta roze. Povestește-mi un pic de ce vin ai adus. E un vin special, în primul rând că e un roze care nu e la modă. Acum la modă sunt rozeurile decolorate așa, tip Provence. Asta este un roze din Portugalia. Miroase foarte Da, sunt mult mai așezate, mai extractive. L-am adus mai mult și pentru simbolistica asta cu cavalierii templieri. Întâmplător am și eu astăzi, dar e o întâmplare și mă gândeam așa la
o metaforă că într-un fel sau altul m-aș bucura să ne asumăm noi rolul ăsta de templier pentru enoturismul cu rulota, știi? Adică să muncim pentru chestia asta, nu și destinul templierilor. Adică, da, eu lucrez în ideea asta sau merg pe la multe locații prin țară și tot așa fac filmări, fac prezentări, încerc să prezint mici business-uri. Pe lângă crame, un alt punct pe care consider că este foarte important să-l abordăm noi, călătorii cu camperele, sunt punctele locale gastronomice. Am încercat la concursul internațional de vinuri, Vinarium, am încercat să oferim celor 50 de jurați internaționali, majoritatea sunt din străinătate și aduși cu eforturi mari, cu avioane, am plătit 250 de nopți de cazare, mă rog, la un moment dat chiar mă gândeam să le luăm rulote, să stăm în rulote acolo, e imposibil deocamdată, logistic. Dar am vrut să le ofer câteva experiențe culinare autentice, asta ne-ar fi trebuit, ne-ar fi avantajat niște puncte din astea gastronomice, n-am găsit unde eram noi, dar n-am găsit, din păcate, nici produse tradiționale într-o formă bună pentru turist, adică cumva miniaturizate sau dai salamul atâta, nu-i dai 2 kg de brânză, trebuie lucruri mai mici făcute. Sau 2 kg de pălincă. Exact, acolo cred că s-ar fi descurcat. Și experiențele în general, din punctul ăsta de vedere, noi organizăm, suntem la 23-a ediție, avem noi, cred că vreo 16 ani de când suntem la conducerea acestui concurs. În atâția ani de zile, cea mai mare problemă a fost nu să le oferi mâncare cantitate, ci să oferi ceva care să semene cu adevărat cu România și specific și nu făcut ne facem că, și la un nivel al fineții, adică puțin o rafinare specifică, nu, rangului de țară pe care ne-l clamăm. Foarte complicat. Adică noi, în afară de carnea aia din abundență trântită, încât nici nu mai devine apetisant pentru străini, punem ciolan cu cârnați, cu mici, cu din alea și cartofi și nu știu ce, da, e ca și cum îi dau ceva de mâncare, nu știu, ca să împlinești numărul de calorii. Nu, și oamenii nu vin de asta în România. Da, trebuie să vină pentru experiențe, în primul rând. Da. Vreau să spui un pic, pentru că urmăritorii de pe canalul meu, nu știu câți sunt familiarizați cu partea asta de vinuri, și vreau să le spun doar atât, că în momentul în care merg prin magazine și dacă vor să cumpere o sticlă de vin și dacă văd o etichetă micuță, rotundă, da, așa, uite, asta cu vinarium, să facem un prim plan la un moment. Da. Să știți că este un vin care merită cumpărat. E o poveste, da. Asta vreau să te întreb, ce e cu Vinarium? Vinarium, în primul rând, este singurul concurs profesionist din România și singurul concurs care, deși se desfășoară în România, aparține, de fapt, Organizației Internaționale a Viei și Vinului și a Federației Marilor Concursuri de Vin din lume și, începând de anul ăsta, se desfășoară și sub egida Uniunii Internaționale a Enologilor. Și sună așa poate ermetic pentru foarte multă lume, dar sunt cele mai puternice instituții din lume care nu-și permit niciun fel de greșeală și ele practic supervizează câteva concursuri în lume, printre care și Vinarium, să nu cumva să facă pași laterali, să nu aibă derapaje, pentru că asta ar însemna o decredibilizare a acestor instituții, ori ei vor să promovăm calitatea pe niște criterii extrem de obiective și care să nu prea poată fi contestate. Noi aducem 50 de jurați internaționali, așa cum îmi place mie să spun, avem într-o singură sală 1000 de ani de școală însumată și această sumă face ca vinurile să fie ierarhizate, evaluate într-un alt fel decât o face, eu știu, un influencer, un guru al vinului, un blogger și așa mai departe. Bun, trecem de venitul lor, de adusul în România, de examinat vinurile, că nu sunt puține. Noi examinăm cam 1300-1500 de vinuri. Asta e puterea României de a absorbi vinuri
din toată lumea, că vinurile sunt de la Antipoz până în Statele Unite. Asta vreau să întreb. Din Azore până în China, adică chiar anul ăsta așa am avut. Sigur, și tot ce înseamnă lumea veche, Portugalia, Franța, Spania, Italia, asta nu se pune problemă, inclusiv Germania, care a devenit un clasic în viață. Ele sunt evaluate și ca să nu existe o inflație de premii, ca la intrarea la facultate pe vremuri, iarăși cei mai tineri nu știu, tu puteai să intri, să ai nota 9,40 la o facultate, dar dacă erau doar 18 locuri, intrau până la 9,60 sau cât a fost al 18-lea. Și tu cu o notă extraordinară nu intrai. Cam așa se întâmplă și la vinurile astea. Doar 30% din ele pot primi medalie și, într-adevăr, acest semn te ajută destul de mult la raft, pentru că nu totdeauna vânzarea este asistată. Și atunci, zici, totuși, niște oameni profesioniști care nu au cunoscut vinul, că vinurile se jurizează în blind, blind, nu ai de unde să știi. Cu un sistem matematic, un algoritm matematic pe care nu-l povestesc, care nu poate lăsa pe cineva să favorizeze un anumit vin, chiar dacă, să zicem, mi-ar plăcea în mod deosebit să zice că l-ar recunoaște, ceea ce este imposibil. În fața raftului te gândești, cineva l-a plasat în categoria de vinuri foarte bune. Acum, nu neapărat asta înseamnă că e perfect pe gustul meu. Dar eu sunt într-o zonă foarte, foarte safe. Asta e foarte important, noi am și spus în semn de prețuire, făcând jocul de cuvinte și în semn de și în semn de prețuire. Da. Această etichetă pentru consumatorul de rând, pentru camperistul și rulotistul care nu are mari cunoștințe în ale vinului, dar totuși, dacă vrea să bea un vin bun, implică această etichetă creșterea prețului? Nu. Deci nu influențează. Simt în primul rând oarecare neîncredere în camperiști. În camperiști, dom'le, să știți, deci ei știu, în primul rând, dacă au făcut alegerea asta, oricum sunt niște oameni care se autoeducă și cărora, plăcându-le călătoria, cu siguranță s-au întâlnit cu vinuri bune în viața lor. Da, nu înseamnă că le crește prețul. Am avut anul ăsta chiar un vin pe care l-am și cerut la redegustare, care era din categoria vinurilor extrem de accesibile. Și evident că un producător care scoate un vin de, 100 de lei, zice, dom'le, cum m-a luat ăla? Da, există. În primul rând că era un vin alb, era extrem de plin de fruct și exuberanță și nu știu ce, era proaspăt. Da, și lucrurile astea, jurații internaționali l-au apreciat ca fiind o chestie nemaipomenită. Și până la urmă, de ce trebuie să dăm foarte mulți bani pe un vin? Sigur, există un raport între calitate și preț. Nu există minuni pe lumea asta. Dar nu totdeauna trebuie să fie vinul atât de scump. Și că veni vorba, când suntem cu caravana după noi, suntem și Horeca. Când te duci în Horeca, s-ar putea ca un vin să fie atât de scump încât să nu-ți mai trebuiască în niciun caz a doua sticlă. Da? Apropo de chestia asta, noi călătorim cu autorulotele și cu rulotele. Evident că spațiile la noi în portbagaj, să-i spunem, în cală, sunt limitate. Nu e atât de generos. Ideea este că în momentul în care plec o lună, să spunem, și vreau să-mi iau, să zicem că îmi place vinul acesta și vreau să beau numai vinul ăsta, spun așa, prin absurd. Da. Sper să nu o faci niciodată opțiunea asta, că avem o viață scurtă, trebuie să vedem multe lucruri frumoase. Da. Eu merg cu camperul și mai ales că eu am un campervan care e mai mic. Spațiul este limitat pentru a căra niște sticle de vin. În viziunea ta, există diferențe majore între bib, adică cel la bag-in-box, și sticlă? Sunt extraordinar de multe vinuri la bag-in-box, nu bune, ci foarte bune. Mai ales pentru tipul ăsta de experiență, în care nu suntem între pahare de cristal, uitați, și eu am adus pahare, vi le las cadou, pahare de plastic, care să nu se poată, nu pățesc nimic. Da, astea sunt foarte bune pentru turismul ăsta, sigur, pentru că în momentul în care l-ai scăpat, nu se sparge. Da. Există prin bag-in-box o anumită adaptare la situații, și pe munte, dacă mergi chiar cu rucsacul, ok, n-am cărat sticlă și nu reîntorc deșeul, care e tot sticla goală, să o duc înapoi acasă, că nu se pune problema să le lași pe munte, nu? Așa și cu bag-in-box-ul. Pentru tipul ăsta de turism este absolut ok, mai ales ca vinul de, nu știu cum să spun eu, cel de zi cu zi. Evident că dacă ajungi într-o zonă viticolă, iei de pe loc niște vinuri de acolo. Te duci și 2-3 sticle, sigur că 6 sticle, îți faci un mezamplast acolo, o mezamplast, asta, două lumânări și cu siguranță lucrurile vor arăta foarte frumos. Dar, ca să răspund exact, sunt
foarte multe vinuri la bag-in-box care sunt în categoria de vinuri absolut ok. Nu cred că o să găsim, vârfuri, în niciun caz ele nu pot fi puse la colecție, da? Dar nu sunt luate pentru colecție. Dar nu pentru asta au fost făcute. Ele au fost făcute pentru un consum destul de rapid. Faptul că ambalajul ăla se comprimă, vreau să spun că și din punct de vedere chimic, puțină lume își dă seama, de fapt amprenta de carbon și impactul ecologic amprenta de carbon e mai mică la bag-in-box pentru că necesită procese mai puțin energofage și poluare și consumul de apă este mai mic la fabricarea unui bag-in-box decât la o sticlă de vin. Există un sistem de axe, de valori, un sistem axiologic în care e bine să înveți care sunt vinurile bune universal și evident plasezi și gustul tău. Nouă ca degustători, de pildă, ni se întâmplă de multe ori să dăm premiu unui vin pe care nu l-am cumpărat. Nu l-am luat noi, dar înțelegem foarte bine că vinul ăla respectă toate criteriile, care are tipicitate de soi. Poate fi un soi care chiar să nu-ți placă. Nu îți place încărcătura aromatică, nu îți place aciditatea, nu îți place mineralitatea, habar n-am, dar tu trebuie să le apreciezi. Așa este și în literatură, dacă vrei să citești o carte bună. Poate nu o să citești toată viața Dostoevski, dar nu poți să spui că dacă nu-mi place mie Dostoevski, ăla e un scriitor prost. Ce vin îi place lui Cătălin Păduraru? Mă refer aici, în primul rând, alb, roze, roșu. Cum e acum? Răspunsul este în pahare. Cum a început să dea puțin soarele, să fie mai cald, baleiez așa între vinuri albe și vinuri roze. Sunt un mare fan al vinurilor roze, pentru că în esență ele sunt niște vinuri roșii, doar care nu au extras suficienți antociani, pentru că contactul cu pielița a fost foarte scurt. Îmi plac vinurile roze din sud-vestul Franței, chiar dacă e un loc comun, chiar dacă o zic că e adevărat, sunt foarte ușoare, foarte, păstrează caracterul ăla floral și de fructe din astea mici, zmeurici și așa mai departe. Iarăși, dita mai bărbatul, da, vara, pentru că și îmi face plăcere și parcursul când trece prin palat. Îmi place foarte mult acest val, adică acum ne-am abținut că suntem cu camerele de pe noi, dar sticla asta nu ar fi rezistat foarte mult. Deci asta îmi place. Să se mai ducă un pic soarele. Da. Iarna, evident, beau vinuri roșii, dar și când e vorba de grătare sau când suntem și întotdeauna într-un camping, cred că sunt suficiente momente în care să gătește, să face o carne într-un anumit fel, să potrivește un vin roșu. Dar un soi favorit? Da, e nedrept puțin ce fac eu acum, dar ar trebui să nu am și să nici nu răspund, dar am zis că facem o frăție așa și că mergem împreună cu urmăritorii tăi. Pentru vinurile albe, sunt fan soiurilor care mușcă, cu aciditate mare și ușor crocante, așa cum este zghihara, cum este frâncușa, cum este mustoasa de măderat dinspre Arad. Astea sunt albele cele simple, în rest sunt din alea complicate. Nu o să dau niciodată cu piciorul la un Sauvignon Blanc de lume nouă din Noua Zeelandă. Nu o să ai cum face chestia asta niciodată. Iar la roșii, încă nu m-am dezbărat de Shiraz, de Shirazul, în Franța îi se spune Syrah, Shirazul de tip australian, adică ce înseamnă asta? În Australia, fiind foarte cald, se fac niște acumulări foarte mari de zaharuri naturale, evident, și potențialul alcoolic este foarte mare, pe de o parte, iar pe de altă parte soarele ăsta dă niște note coapte, supracoapte aproape. Tinerii nu mai rămân în zona asta, își doresc altceva, își doresc vinuri cu fruct mai mult, mai zglobi, chiar la vinurile roșii. Eu spun ce îmi place, am fost întrebat, răspund. Cum ai aflat despre rulote, autorulote? Care a fost prima informație pe care ai aflat-o? Ani de zile de călătorit în străinătate și de admirat aceste flote pe care le vedeam lungul și în latul Europei și după aceea și pe continentul american și m-au tot făcut să mă gândesc și eu sunt navigator și navighez de vreo 20 de ani, în fiecare an, cel puțin o tură pe mare și cumva am asimilat sau am pus una peste alta experiențele, libertatea pe care o am pe mare, dar și nevoia când ajung într-o marină să mă cuplez la apă, la curent electric,
să pot face un duș altul decât cel de pe... Sunt lucruri foarte asemănătoare autorlotele cu bărcile, pentru că au locuri mici, spații înguste și așa mai departe. Da, cum în România nu se poate merge prin vii cu barca, mi-a venit ideea asta și nu peste foarte mult timp, după ce am făcut primele afirmații și, cum spuneam, plăcându-mi instituția citării, am făcut un research să văd cine se ocupă, am dat de voi, v-am văzut, am început să înțeleg, mi-am pus și cu ajutorul tău și vocabularul puțin la punct, pentru că aveam câteva aproximări, nu spun, s-ar putea să mai scape și acum puțin, dar... Nu e o problemă, nu trebuie să fim perfecți în toate domeniile. Da, și după aia am început să văd că există o comunitate, că există oameni că există festivalurile pe care le faceți voi, o fac și alții. Vorbeam de vinul ăsta, ce surpriză am avut, stațiunea, deci de cercetări de la Pietroasa, cred că este printre primele entități din zona mea care au primit turiști străini cu camperele, improvizând datul de curent și apă, așa mai departe. Acum am avut bucuria să descoper chiar în weekendul dinainte acestei filmări că directorul de acolo, care e un tip foarte tânăr, Cornel Baniță, a intrat și el în lumea voastră și a cumpărat un off-road și o ruloțică și tocmai trecut munții în secuime și a avut un weekend, a spus, 3 ore la cafea, nu a îndrăznit să se ridice de pe scaun, nu putea să ridice de atâta frumusețe. Ei, lucrurile astea nu le cumperi cu niciun all inclusiv, cu nicio... Mi-ai adus aminte de un moment trăit de mine, un moment în care aveam o frâncușă, eram în Spania, undeva pe lângă Sevilla. Aveam la frigider frâncușă și apă minerală. Și am făcut un șpriț. Soția mea s-a dus la culcare, eu în fața camperului stăteam cu frâncușa rece, liniște, valurile se auzeau la vreo 30-40 de metri și atât. Păi, cam asta e. La ora 1 încă nu mă înduram să plec din starea aia extraordinar de liniște, de încărcare a bateriilor extraordinare. Da, vezi, până acum ceva vreme, tot așa, dintr-o oarecare suficiență a Occidentului și a producătorilor occidentali care nu se uitau spre România cu tipul ăsta de produs, era un fel de aventură să intri în lumea asta. Trebuia să-ți aduci din Germania, piese de schimb. Din păcate și acum se mai practică treaba piese asta. de schimb nu prea bun. Și atunci totul era o aventură. Mă duc aminte, apropo de, dar cumva la polul opus, acum foarte mulți ani de zile, undeva, cred că în 96, uite, când spun 96, te gândești că este în 2026. Eram cu Dana, cu soția mea, în Madrid. Atunci, ca să pleci, iarăși pentru cei mai tineri, trebuia să-ți faci rost de vize, inclusiv de tranzit prin Austria, trebuia să ai bani pentru fiecare țară. Era foarte complicat, dar noi dormeam mai mult la Hotel Renault, ca să zic așa. Aveam un Renault care făcea banchetele pat și odată la câteva zile luam câte un hotel mai ieftin, mă rog. Dar în Madrid, fix în fața muzeului Prado, erau niște italieni cu obiecte din astea și un loc între. Tot era fix acolo. Și ne-am băgat și noi cu mașina și zic, dom'le, dacă se poate, nu văd niciun fel de problemă. E legal. Într-adevăr, a venit poliția, s-a uitat, n-a fost niciun fel de problemă. Sigur că eram într-o zonă ușor de disconfort, așa. Ei aveau condiții, tot ce le trebuie. Noi nu aveam nimic din toate astea. Dar, pe de altă parte, știu că ne-am împrietenit foarte repede, pentru că noi aveam totuși un portbagajul destul de generos și vin am avut și ne-am împrietenit. Păi să știi că vinul este un liant. Da, este. Asta și spun, vinul este un ambasador, e un produs cultural, e unul din produsele agricole, să spunem așa, puține pe care scrie unde e făcut. Pe grâu nu scrie unde este făcut. Aici scrie made in Romania și zona respectivă. De asta ar trebui puțin tratat altfel. Eu mi-aduc aminte că am fost odată la Chișinău și au avut ei o sărbătoare și erau pe scenă acolo vreo 3 foști președinți de stat de-ai lor și nu știu câți prim-ministri. La noi nici măcar nu există în discursul public susținerea vinului, deși asta ar trebui să fie într-o țară viticolă care să chinuie să zică că e a 6-a din Europa sau a 7-a, mă rog, că e a 11-a din lume. Păi, hai să facem ceva dacă e așa. Cam așa arată lucrurile. Trebuie să facem puțin mai mult ca să ne fie mai bine. Și trebuie să punem, e termenul ăsta, mă rog, dar îl folosesc și eu, punem presiune puțin
pe cei din administrația mare să înțeleagă că dacă înțeleg, o să trebuiască să facă niște lucruri, o să fie greu să spui că nu fac. Trebuie să ai o motivație. De ce nu vrei să faci? Că nu te costă nimic și asta poate însemna mai bine mâine pentru foarte multă lume. Pentru că, uite, într-un sat, dacă se dezvoltă un mic loc din ăsta în care cei care fac practică turismul să poată trage acolo, să fie și niște dușuri, mă rog, exact, o mică infrastructură nu trebuie foarte mult. Toată lumea are câte ceva de câștigat. Și cei care oferă produse tradiționale, și ăla care are un service și îl ajută pe ăsta care nu știu ce s-a întâmplat, la bicicletă, poftim, nu la mașină, și așa mai departe. Și toată lumea câștigă în termeni urbani, adică poți ajunge la venituri urbane în mediul rural. Ce ne dorim mai mult decât asta? Cătălin Păduraru recomandă șpriț sau nu? Ai spus mai devreme că ai băut un șpriț pe malul mării și n-am sărit și de obicei profesioniștii sar puțin așa, să simt obligați. Hai să fim serioși. Setea asta psihofiziologică, știi, care e vara, hidratarea și cu ceva care nu e ceva de condamnat. Sunt vinuri, într-adevăr, vinuri mari, vinuri de clasă, care nu pot fi maltratate cu apă pentru că îți schimbă echilibru, n-ai făcut nimic. Adică, dar sunt vinuri care își pot fi foarte bune și vinuri de sete. Și acum nu trebuie să bem numai vinuri cu 14% volume alcool și da, mai pus puțină apă, știu, lumea, dar de fapt acasă fiecare bea deci dacă există obiceiul ăsta, hai mai bine să-l controlăm, să spunem ce e de făcut, ce nu e de făcut, care sunt ocaziile în care să nu faci asta sub nicio formă. În care te duci la un restaurant Michelin. Încerci să prezinți unui străin un vin bun, dacă tu i-ai pus asta sau Coca-Cola sau cum din nefericire se mai întâmplă, faci apologia vinului de țară ca fiind cel mai bun vin din lume și nu știu ce, neștiind că spui că nu toată lumea trebuie să fi învățat asta. Tu faci, de fapt, aduci laudă unui vin hibrid, fără istoric în România, da, e de 100 de ani și toată lumea zice, vinul strămoșesc. Nu e vinul strămoșesc. E vinul adus după butucii adus după plantele aduse după filoxeră, deci undeva au început să intre pe rod, undeva pe la 1910, 1920, da? Despre asta vorbim. Așa că șpriț, dacă e un vin care nu, cum să spun eu, nu tinde către marea medalie de aur la vin, are fără probleme. Câte crame, podgorii sunt în România? Ai un număr? Eu cred că mai stocăriți, ai făcut ceva. Eu sunt semnatarul primei monografii a tuturor cramelor din România, o carte pe care am semnat-o în 2013-14, cred că nu mai știu, când am avut 157 de crame care și îmbuteliau, deci care aveau identitate prin produs finit. Că așa mai existau și existau la vremea respectivă și foarte mulți viticultori care făceau vie pentru struguri din vii nobile, pentru vin, dar care nu își îmbuteliau. Noi ne-am pregătit acum după concurs, începem o nouă campanie, o să scriem cramele din România, o să facem direct în limba engleză, dar anticipăm că suntem deja la dublul situației față de 2015. Au apărut foarte multe crame, foarte mulți viticultori, cum spuneau, au decis să-și facă și cramă, de să aibă produs îmbuteliat. Stăm bine și nu bine. Într-un fel sunt niște aglomerări pe anumite zone, cum e Dealul Mare tot, cum e Vrancea, o anumită bucățică din Oltenia. Pe de altă parte, zone foarte mari și foarte frumoase, cum este și Vasluiu și Iașu, cu câțiva operatori puternici, arhicunoscuți, dar în care nu sunt încă crame foarte, foarte mici. Acum, mă rog, de câțiva ani, haideți să spunem că au apărut medii câteva. E loc, da, toate una peste alta, pentru că via în sine se așează în locuri frumoase. Deci de asta spun, toate ar putea fi țintă pentru cel care să suie la volan și vrea să-și ducă familia într-un loc frumos. În Moldova, eu sunt ieșean, deci trebuie să am partipriuri cu zona mea, glumesc, îmi place la fel de mult și la Blaj ca și la Buciu-Miaș. Dar în Moldova este suficient de multă apă, ceea ce face mai prietenoasă o călătorie. Adică dacă te duci chiar în munți, munții din est sunt plini de pâraie și ceea ce nu-i chiar peste tot în România. Și având în vedere că în amonte n-ai nimic, eu cred că chiar poți să și bei apa respectivă. Dacă tot sunt atât de multe crame, crezi că au deschidere pentru a primi turiști cu autorulotele?
Eu declanșez cât de curând, e vorba de zile de la momentul în care stăm, o campanie de conștientizare. Chiar mizez pe ajutorul unui importator sau închiriator pentru a-mi pune la dispoziție niște zile un astfel de utilaj, pentru a vedea și din unghiul subiectiv al utilizatorului cam cum arată lucrurile, de la cum intri în curtea respectivă, cum întorci, cum ieși, ce se vede, care sunt posibilitățile reale acum de a avea curent și apă, ce se poate întâmpla cu, inclusiv cu ce avem noi de deversat și așa mai departe, cu gunoaiele. Asta o să o fac probabil împreună cu ziarul financiar, care se arată destul de interesat de lucrul ăsta, cu voi ca partener, urmând ca noi după aceea să facem cu adevărat un turneu frumos, chiar de promovare, în momentul în care depistăm doritori din rândul, din industria noastră, care să-și dorească să primească. Eu cred că foarte mulți vor face asta, pentru că toți și-au făcut săli de degustare, toți și-au făcut zone din astea pentru turiști. Nu văd niciun motiv pentru care nu ar deschide porțile și pentru rulote, autorulote. Da, trebuie să o facem, oricum trebuie să începem. Mai ales că noi, cei cu autorulotele, nu avem așa nevoie de multe facilități ca la un camping. În primul rând, avem nevoie de deschiderea oamenilor să ne primească. 2 la mână, avem nevoie de acel teren de care am spus. 3 la mână, dar nu obligatoriu. Dacă avem curent, dacă avem apă, este un plus. Pentru că noi cu autorulotele nu vrem să mergem, cum am spus, să stăm acolo 2 săptămâni să ne facem concediu. Exact. Nu avem nevoie în sensul ăsta să alimentăm la curent, să alimentăm cu apă, să deversăm caseta. Repet, astea sunt niște plusuri pe care, dacă există, e cu atât mai bine. De obicei, cei care au crame, evident, au și apă, au și un management al apelor murdare, deci e bine și din punctul ăsta de vedere. Curent trebuie să aibă, că toate sunt energofage, alea consumă curent, da, așa mai departe. Cam toți au pus și fotovoltaice, pentru că via este pusă la soare, fiind soare, e păcat să nu faci și curent din el. Deci cumva condițiile ar fi împlinite. Asta e frumos pe A7 și pare așa o procauza, dar e cumva. E foarte echilibrat, deci ai trecut, mai e un oraș pe care poți să-l vizitezi, cu un muzeu, cu nu știu, ai mai mers, ai dat de un alt oraș, la distanțe foarte echilibrate. Nu ești neapărat și cum ai făcut stânga-dreapta, într-adevăr, intri în alt veac, în altă lume și după aia iarăși într-o zonă, când intri într-o cramă, într-o zonă aproape science fiction pentru România din ceea ce privește tehnologizarea. Deci cumva e bine din toate punctele de vedere. În toată cariera mea am tot fost întrebat, Doamne, dar cum e prin crame? Tocmai sunt butoaiele alea mari și vechi și aproape nu vine să cred, dar îmi dau seama că nu a fost scoas, nu există o relevare a acestei noi realități. Lumea încă nu percepe că totul este nou, că vasele s-au schimbat multe. Tot, practic, și majoritatea cramelor sunt nou făcute, deci de la zero. Iar vasele de păstrare sunt inox cu temperatură controlată, iar butoaiele nu mai sunt butoaiele de altă dată de păstrare. Sunt doar baricurile acelea franțuzești, de tip franțuzesc, în care doar se face o maturare fină, o microoxigenare și cu asta basta, nu se păstrează în ele vinul. Deci, din punctul ăsta de vedere, cred că în sine toată experiența devine una memorabilă, inclusiv pentru un puști sau o puștoaică de 10-12 ani, care învață, pe de o parte, un traseu fantastic al României, cunoaște România, cunoaște niște bogății ale României și cred că se va întoarce într-o astfel de vacanță pur și simplu mândru că e român, pentru că are ce să înțeleagă, ce să apere. Noi dacă nu le spunem și nu le arătăm lucrurile astea, se depărtează. Sigur, e mai importantă o tabletă și molul. Și molul, da. Din păcate ai dreptate, dar sper ca prin ceea ce faci tu și comunitatea ta pe care o ai în zona de viniviticol și comunitatea de călători cu campere, să încercăm să unim aceste două comunități. Asta este cuvântul, asta sper și eu. Și să putem crește mici business-uri ale oamenilor de pe traseu. Adică, cum ai spus, eu vin cu 10 campere de turiști nemți, să spunem, da? Mergem, stăm o seară la o cramă pe stânga, după care a doua zi mergem și stăm la o cramă pe dreapta, mergem la un muzeu local, vedem un punct local gastronomic, exact, și așa mai departe. Există și acest avantaj
Imens! La cele două capete ale autostrăzii sunt două aeroporturi cele mai mari din țară, Bucureștiul și Iașiul, care este al doilea aeroport ca trafic și număr de destinații. Deci, practic, și turiștii străini pot încuraja un business ăsta de închirieri de campere. Da, și firmele de închirieri din România pot sigur, câștiga din asemenea proiect. Enorm. Și ele se pot implica în popularizarea anumitor reguli, în implementarea anumitor. Că am aflat acum, adică știu cumva că în zona Prahova se dorește chiar cu încurajare din partea administrației zonei, se dorește încurajarea un mare parc de tipul ăsta. Păi da, dar e nevoie să vină specialiștii voștri sau măcar câteva lucruri să fie bine puse. Bă, astea să fac, astea nu să fac. Și uite ce ar fi vrut să facă francezii, dar încă sunt prea lenți. Și uite să facem noi să fim primii din lume. Spun asta punând pe tapet exemplul croaților, care în momentul de față sunt cei mai buni în marine. Nu există nimic în Europa peste micile porturi din Croația. Am navigat peste tot și din punct de vedere serviciu, ei nefiind ca noi, nefiind atât de drăgostoși, prietenoși, și nu știu ce. Este tip mai ursus, mai nu știu ce, dar fac impecabil, își fac treaba. Te-au văzut din larg, n-ai nevoie să dai telefon, să vorbești pe stație, stă un băiat săracul cu mâna ridicată până când se aruncă muringul, te ajută, legi, până te-ai dat jos de pe barcă, ești și cuplat, apă și curent electric, te-ai dus în capătul marinei, e o baterie de dușuri, impecabil, mai bine decât la orice hotel, curat, mașini de spălat. Și tu nu stai decât o noapte. Și asta că tu mergi mai departe. Și ți-ai servisat... Ți-ai făcut tot, ai plecat curat, este un mic supermarket unde îți realimentezi cu apă, cu nu știu ce, cu tot ce trebuie și îți vezi mai departe. Deci cumva trebuie să învățăm din exemplul ăsta. Cătălin, mulțumesc că ți-ai făcut timp să ne vedem la un pahar de vin și la o discuție. Am aflat mai multe decât mi-aș fi închipuit și sper că putem demara un proiect împreună în care să ajutăm cele două comunități până la urmă. Eu cred foarte tare în lucrul ăsta. Îți mulțumesc și eu pentru parteneriat. De altfel, ai primit o diplomă de parteneriat cu Vinarium. Și cu siguranță nu avem cum să nu ajungem la capătul drumului ăsta cu niște rezultate notabile. Dacă stăm pe loc, cu siguranță nu o să facem nimic. Așa că mai bine să pornim la drum. Ok. Spor și noroc. Doamne ajută, numai bine, sănătate.